Dragii noștri prieteni, bună seara! Ne cerem scuze pentru această mică întârziere, dar avem pregătite pentru voi lucruri mari. Lucruri pentru oamenii care sunt la vârsta sau care vor să prevină din timp, pentru că Adrian Cranta în această seară o să ne ajute să facem și prevenirea, nu doar soluționarea unor dificultăți sau unor momente, la ceea ce poate să fie sau nu este pentru noi viața sexuală după vârsta de 40 de ani până evident la minim pentru cine ascultă și emisiunile lui Adrian Cranta și ale mele de asemenea, oameni care vor să trăiască mult, cu mâna așa pe inimă puternică și cu o putere interioară care să ateste faptul că suntem curajoși, voinici și vrem să facem din această viață ceva spectaculos în acest cosmos. Ei bine, încercăm, ne străduim. Adrian Cranta aici pe canalul său de YouTube pe care îl vedeți acum pe ecran pune niște videouri extraordinare, excepționale pe care vi le recomand cu mare drag să vă abonați la canalul lui Adrian Cranta și veți vedea atât la shorts cât și la videoclipurile lui mai lungi lucruri foarte, foarte interesante. Așa că vă invit cu mare drag să intrați în această enciclopedie pe care Adrian a strâns-o prin practici din Extremul Orient și din lumea occidentală, punând și partea științifică a unor mașinării mai sofisticate, cât și a părții spirituale și combinându-le ca să fie de folos ființei umane pregătite să primească o nouă metodă de vindecare. Ei bine, în această seară avem un subiect mare, avem un subiect foarte elaboros pe care vreau să-l punem în manifestare pentru voi. Funcția sexuală, mai ales funcția sexuală la vârsta a doua și a treia și pentru cine vrea din timp să învețe prevenirea acestor glande interioare, acestor trăiri și acestor momente interioare și să ne pregătim așa cum vine fiecare cu un drum al interiorizării sale și să-și pună din timp lucrurile în ordine încât să nu ajungă la o vârstă înaintată și să fie prea târziu și să nu mai aibă soluții. Ei bine, o să facem în această seară mai multe etape, mai multe subiecte care o să discutăm cu Adrian și dacă aveți întrebări le puteți pune aici în YouTube pentru că o să luăm lucruri care sunt foarte, foarte interesante pentru voi. Adrian, îți mulțumim foarte mult pentru timpul tău și vreau să intrăm direct în acest subiect foarte, foarte interesant. Bună seara tuturor, mulțumesc pentru invitație. Subiectul este surprinzător, chiar și pentru mine. Adică până acum tot am fost prins cu multe alte lucruri, dar acum am realizat exact cam ce vrei și cam ce se vrea și voi încerca să fiu foarte la obiect. Știu că timpul e scurt și sunt multe întrebări. Deci, Există în foarte multe medii o lume care nu este destul de pusă, hai să spun mai exact, mai clar, în foarte multe medii sociale și educaționale nu se propagă, nu se învață, nu există o cultură sau o inițiere în această taină a sexualității, ce rol, ce putere și ce direcție are ea pentru ființa umană, pe care orice tânăr și după aia adolescent și o matură ar trebui să le învețe pe lângă celelalte științe pe care le face în viață, le caută în viață. da, așa este adevărat. Aș vrea în această întâlnire să discutăm aspecte despre sexualitate, aspecte la care oamenii poate nu s-au gândit sau nu au înțeles că este destul de important și că natura a împărțit în două părți acest aspect, și anume sexualitatea internă și sexualitatea externă, viața din noi. Dacă mă întrebi ce este sexul, sexul este un dinam care produce update-uri și upgrade-uri informaționale la toate nivelurile. La ce folosește sexul? Majoritatea știu că la reproducere, unii se gândesc că la distracție, de fapt mai mult decât atât la vindecare,
și, bineînțeles, la evoluția spirituală, adică energia sexuală folosită corect este baza spirituală a călugărilor și, bineînțeles, a laicilor în diversele practici spirituale. Foarte mulți își definesc sexul în tot felul de moduri, dar fizic vorbind, sexul este o interacțiune dintre yin și yang, yinul fiind, dacă ne gândim la fizică, o bobină și yangul fiind un magnet, un corp feromagnetic, care, prin mișcarea acestui corp în interiorul bobinei, produce un curent ce poate alimenta un bec, ce poate manifesta lumină. Este important de a găsi ritmul corect. Prea încet nu se aprinde lumina, prea rapid se scurt-circuitează lumina. Este foarte important să înțelegem acest aspect. O întrebare foarte de bun simț. Când începe și cum începe sexualitatea? Trigrama sexualității este apa. Este yin, este yang, este yin. Adică este simbolul can, două liniuțe, o liniuță și încă două. Acest simbol definește sexualitatea ca manifestare pe pământ. Asta înseamnă că sexualitatea începe în interiorul nostru, la nivel intern, odată cu nidarea, imediat după fecundarea celor două celule, adică ovulul a fost fecundat și apare această nidare la peretele uterin. Și, bineînțeles, dezvoltarea embrionului până când copilul se naște. O să mă întrebați, dar ce sexualitate este aceasta? Sexualitatea este ceea ce produce din două celule 3, din 3, 5, din 5, 8, până când apar 63 de trilioane de celule. Nu e puțin lucru. 63 de trilioane vin din două celule. Aceste două celule manifestă o putere extraordinară. Și iată că noi avem acest concept de dezvoltare a sexualității interne. Continuă cumva această sexualitate internă? Da. Imediat după naștere, trecând prin perioada de alăptare, corpul copilului continuă să producă foarte multe celule noi. Toate aceste celule noi au loc datorită acestui proces intern în care celulele fac dragoste și se reproduc și în acest mod corpul copilului crește. Sexualitatea internă se dezvoltă în copil până în jurul vârstei de 18-20 de ani. O să mă întreb, bun, dar ce face sexualitatea asta internă? Că corpul deja s-a maturizat, apar toate semnele pubertății. Sexualitatea urmărește dezvoltarea ființei umane la nivel fizic, la nivel energetic, mental și spiritual. În momentul în care copilul întrerupe această sexualitate internă, deja va rămâne la acel nivel de dezvoltare. Poate la nivel fizic nu se va vedea prea mult, poate la nivel energetic nu se va simți prea mult, dar la nivel sufletesc, la nivel mental și spiritual, lucrurile vor fi foarte evidente. Wow! Păi lucrul ăsta deja ne întoarce în faza în care noi avem fecundare in vivo, fecundare in vitro, avem tot felul de evoluții paralele ale unui copil. Da. Și toate acestea au drumuri diferite, au evoluții diferite. Pe la 18-20 de ani, ușor, ușor, apare
În paralel cu dezvoltarea sexualității interne, apare sexualitatea externă. Odată ce întâlnești un partener de viață și odată ce creezi un cuplu. Unii oameni uită total de această sexualitate internă și se aruncă în vâltoarea sexualității externe. Și vor merge exact cum merg majoritatea. Deci, avem yin, apoi avem yang și apoi vom avea yin. Vom vedea că este foarte important să înțelegem modul cum se derulează această sexualitate. Este foarte important să înțelegem care sunt legile ei, care sunt condițiile ei și de ce avem atâta energie sexuală. Și anume, dacă noi privim un tânăr la o singură emitere de putere, are o ejaculare de 500 de milioane de spermatozoizi. Ce să înțelegem? Că o să facă 500 de milioane de copii? Păi din 3 întâlniri a popula planeta. O femeie are 400 de mii de ovule. Într-o viață, ea maturizează 400 de ovule. În jur de... Ce să înțeleg? Că va face 400 de copii? Recordul la ora actuală, încă nedepășit, dacă nu mă înșel, e 67 sau 68 de copii. Aceeași femeie, același bărbat. Și pe urmă femeia a murit, el s-a recăsătorit, s-a mai făcut vreo 18 sau 20 de copii. Aici vreau să ajungem puțin pentru că există, cu toții știm, în diferite tradiții ale lumii, mai ales în civilizația Hunza, în Pakistan, există o cifră foarte ridicată a naturii sexuale pe care lumea occidentală nu o primește, nu o știe, nu a auzit de ea, dar acolo funcțiile sexuale, datorită mediului în care trăiesc oamenii, este foarte cald. Maturizarea sexuală și bioritmurile energoinformaționale sunt un pic diferite față de zona temperată, continental temperată sau mediteranean temperată. Dacă noi vorbim pe acest palier al nostru, ceea ce noi suntem aici în țara asta, lucrurile vor decurge așa cum o să vă spun. Dar avem zone, de exemplu, tropice sau ecuator, în care maturizarea începe puternic de tot. Și avem în partea de nord, popoarele nordice, un băiat abia se trezește pe la 18-20 de ani. Și când s-a trezit în 27-28 de ani, gata, s-a terminat. Deci, clima joacă un rol important. Dar ceea ce spun și ceea ce vreau să spun este că oamenii trebuie să înțeleagă că energia sexuală este imensă și că n-a fost dată așa doar ca să te reproduci sau ca să te distrezi. Ea are un scop foarte clar, iar eu o să punctez exact aceste scopuri. Deci, cât continuă această sexualitate externă, întru totul extern, până când apar copii. În momentul când apar copiii, din nou apare pe palier sexualitatea internă, pentru că majoritatea popoarelor cu tradiții, Iran, acum știu că ai fost în Iran, nu? Da. Dacă ai fost în Iran, ai văzut 3 lucruri. Sexualitatea e o știință acolo, bărbații nu au niciodată probleme cu prostata, și ai văzut de ce. 3, consideră că energia sexuală este o energie sfântă, intimă și nu trebuie discutat, trebuie făcut. Acum revenim la povestea noastră. Deci, care este răscrucea dezvoltării sexuale? Imediat după ce copiii încep să crească, apare în interior necesitatea de a merge pe 2 forme de sexualitate, internă și externă. Și te întreb care este motivul. Din femeie
este o legătură puternică pe lângă cordonul umbilical care a fost tăiat între ea și copil. Este o legătură puternică între ea și copil până când copilul ajunge la 21 de ani fetița, 24 de ani băiatul. Și pe urmă se taie și acest cordon. Iar bărbatul, la fel, există un cordon de lumină între el și copil și acest cordon continuă să hrănească copilul. Dacă există această sexualitate internă, adică este o sexualitate la nivelul celular, la nivelul ADN-ului, este o sexualitate care se manifestă prin intermediul spiritualității. Acesta este motivul pentru care foarte mulți se orientează către o cale spirituală. Deci, ce este energia sexuală? Ce rol are ea în susținerea omului? În primul rând, materializează această materie, celule, țesuturi, organe, sunt recreate prin intermediul energiei sexuale. Energia ta sexuală nu este numai ca să te dai în bărți sau să te distrezi sau să devii un sex symbol. Există și asta, dar sunt lucruri mult mai importante. Și noi acum trăim o perioadă crucială în care oamenii trebuie să-și deschidă inima, creierul, spiritul către aceste aspecte, aceste învățături vechi care vin în protoistoria planetei. Pentru că au fost multe sfârșituri de genul acesta. Și au mers mai departe cei care s-au aliniat la această învățătură protoistorică. Deci, avem nevoie să păstrăm densitatea materiei, avem nevoie să păstrăm densitatea energiei și avem nevoie să păstrăm integritatea informației. Adică 4% materie, 30% energie, 66% informație. Și acum ajung la subiectul tău. Ce se întâmplă cu sexul după 40 de ani? Păi, din punct de vedere fiziologic, noi avem o explozie de hormoni în perioada în care suntem în burta mamei. Atingem cel mai înalt nivel hormonal. Imediat după ce ne naștem, această efervescență hormonală începe să scadă până când, la 40 de ani, atinge un punct în care începe să o ia în jos. Destul de repede. Și de aceea multor bărbați și multor femei le spun: aveți grijă că practicile avansate și partea de sănătate, partea spirituală, indiferent că ești creștin, că ești budist, taoist, sufist, nu contează, iudaic, după 40 de ani este mult mai greu să avansezi pentru că acest jung, această energie începe să ia la vale. La unii o ia brusc, îi vezi așa într-o dată decrepit, la unii o ia mai lent și vezi că, băi, parcă nu mă mai simt eu. Nu mai pot să. Păi, nu mai rogi la 30, te rodeai la 20. Asta și în alimentație zici lucrul ăsta. La 40, unii oameni pot să aibă o linie foarte lentă sau să staționeze la nivelul respectiv sau chiar să urce, să continuă să urce. Nu mai este urcarea aceea spectaculoasă, dar dacă există know-how, ei pot să meargă frumos înainte. Acum, ca o recapitulare, care sunt etapele informaționale sexuale, de dezvoltare a energiei sexuale și de folosire a energiei sexuale? Prima etapă. Noi avem etapa internă, care cuprinde 0-7 ani, 7-14 ani, 14-21 de ani. 21-30, etapa externă. 30-40, prioritar extern, secundar intern. 40-50, pentru unii rămâne prioritar extern, secundar intern. Între 50 și 60 apare prioritar intern, secundar extern. 60-70, intern, extern.
De la 70 la 120 este prioritar, este musai dezvoltarea internă a sexualității. Deci, acesta este conceptul de bază definit în această definiție pe care ai spus-o foarte frumos. 40-120. Oamenii trebuie să înțeleagă că sexualitatea este la nivel fizic, este la nivel sufletesc, este la nivel mental, la nivel spiritual și că e un proces de vindecare foarte profund privind munca cu genele, adică munca cu ADN-ul nostru. Unii oameni, și tu știi lucrul ăsta, te retrag în întunericul așa zisului uter cosmic, adică într-o peșteră întunecată, pentru a readuce hormonii pe care i-au avut în perioada în care ei erau în faza de embrion. Și se întâmplă ceva? Da, se întâmplă extraordinar. Eu însumi am testat o lună de zile acest lucru. O lună de zile, în întuneric absolut, cu o mâncare specială și practici speciale. Deci, ăsta este motivul pentru care oamenii, până și Iisus, la Marea Moartă, și-a căutat o peșteră în care a intrat, a stat o perioadă pentru a reface, a restructura, a reorganiza absolut întreaga ființă la toate nivelele. Deci toți au făcut lucrul ăsta. Și acum cumva vreau să coborâm pe pământ pentru oamenii foarte mulți care sunt la început de drum, indiferent că sunt la 40 sau la 120. Jingul, energia sexuală, este garantul vieții, OZAS. 40 de picături de spermă, înseamnă o cantitate enormă de sânge. Deci, în spatele a o picătură de spermă este minimum 40 de picături de sânge ultraconcentrat care pot să creeze acea picătură de spermă. Asta înseamnă o energie fantastică care este difuzată în acea zonă. Deci, sunt pericole în deturnarea pericole sau obiceiuri sau lucruri care pot deturna energia sexuală de la evoluție ei naturală? Bineînțeles că sunt. Pandemii. Da, te aud. Adrian, avem niște întrebări din YouTube. Ne întreabă Cristian pentru creșterea potenței și a libidoului după 50 de ani. Cam care ar fi practicile, poate alimentația sau mindset-ul ca să ajungă să poată să fie activ? Primul lucru, trebuie să aibă clar în minte scopul pentru care vrea lucrul ăsta. Dacă are scop înalt, atunci vine potență mare de tot. Dacă scopul e mediu, potența e medie. Dacă scopul e minor, potența e minoră. Acum, care sunt tehnicile care pot ajuta refacerea potențialului sexual? În primul rând, trebuie să aibă grijă de prostată. Mulți îți blochează energia. Mulți bărbați îți blochează energia datorită faptului că nu au o conduită corectă vis-a-vis de prostată. Ce înseamnă asta? Au mâncat, imediat fac sex, nu merge. Au făcut pipi, imediat fac sex, nu merge. Au băut, imediat fac sex, nu merge. Au făcut sex, imediat urinează, nu merge. Au făcut sex, imediat mănâncă, nu merge. Au făcut sex, se duc să fac eforturi, ridică greutăți sau fac efort, nu merge. Acestea sunt secrete foarte mari care orice ar lua un om, dacă nu ținem cont de aceste aspecte, calea nu este hrănită. Sunt foarte mulți oameni care ajung la mine și care îi văd luând ginseng, luând tot felul de afrodisiace,
și se distrug. Pentru că ei nu înțeleg calea corectă. Da, da. Punctul 2. Știi Punctul că 2. Punctul oamenii, 2. oamenii vor lucruri foarte rapide și prevenirea pe termen lung nu este un lucru căutat. Și că ce vine repede, repede pleacă. Că adevăr Ce vine grăiești. repede, repede pleacă. Deci, ce aș putea să-i spun tânărului? Aș putea să-i spun așa. Tehnicile cum ar fi respirația testiculară, compresia scrotală, orbita microcosmică, tehnicile împăratului galben, cele 7 secrete ale împăratului galben, toate acestea pot să ajute extraordinar această potență sexuală. Dar când iubita îți cere o piersică și tu îi dai pomul o dată, de două ori, de 9 ori, niciun elixir sexual nu o să te mai ajute. Pentru că trebuie să înțelegi că de la o anumită vârstă, energia respectivă trebuie să ai grijă de ea. Dacă între 20 și 30 de ani poți ejacula la 4-6 zile, odată, după 30 de ani, 7, 8, 9 zile, după 40 de ani, înseamnă la 10-15 zile, iar după 50 de ani poți să oprești, sau o dată pe lună, atunci mergi pe o cale naturală. Dacă vrei să fii la 50 ca la 20, am văzut foarte mulți care s-au mutat la garsonieră foarte repede. Nu merge așa. Deci, trebuie să înțelegi clar ce vrei de la sex. Vrei plăcere? Ok, ok. Trebuie să schimbi stilul de viață. Voi spune 3 lucruri care invalidează sexul. Primul lucru, culcatul târziu. Pentru că între 9 și 11 seara, energia sexuală se regenerează, e un refresh care se face atunci. Între 9 și 11 seara. Bine, tu o să mă întrebi ora de vară, ora de iarnă, ora de iarnă. Ora de iarnă. Păi înseamnă că ar fi între 10 și 12. Păi n-ar fi rău. Dar ora se schimbă curând. Al doilea lucru. Atrage de ceapă să crească, adică a lucrat doar partea de stimulare a corpului, fără să înțelegi că energia sexuală este o parte alchimică foarte mică generată de energia ancestrală, energia rinichilor, și în rest contează foarte mult ce mănânci, locul unde stai, ce practici, care este stilul tău de viață. Dacă înțelegi lucrurile astea și ți le organizezi, atunci lucrurile vor merge bine. Acum, o întrebare indirectă. E bine să luăm ginseng? Da, poți să iei ginseng, dar ferește-te ca nevăstuica de furcă să începi să iei ginseng iarna sau vara. Pentru că dacă ginsengul e adevărat, e real, dai colț. Întotdeauna ginsengul trebuie luat primăvara sau toamnă. Asta o știu de la maestrii mei, profesorii mei din China. Și încă un lucru. Când noi ajungem acolo, vedem foarte multe mâncăruri. Și mâncărurile astea pentru turiști se prezintă ca mâncăruri afrodisiace. De fapt, ei nu au gândirea asta că mâncarea este afrodisiacă. Ei au gândirea că e o mâncare concentrată care hrănește creierul și creierul va produce multă bogăție, multă putere, multă influență, va atrage multe oportunități. Sexul e cumva acolo la pachet. Nu este prioritar, dar el este la pachet. Ei privesc sexualitatea ca o parte foarte tehnică. O parte foarte tehnică prin care ei produc hormoni, produc viață, produc vindecare, produc dezvoltarea corpurilor spirituale, produc reconectarea cu forța divină. Acum te aud. Avem o întrebare de la Răzvan pe YouTube. Cum putem să folosim această energie sexuală pentru autovindecare? Primul pas. Dacă ești într-o relație,
pur și simplu dedică acea relație pentru vindecare. Al doilea pas, când un om are o relație intimă, pe toată durata relației intime, corpul produce hormoni. Dacă te grăbești 2, 3, 5, 10 minute, nu se întâmplă nimic. Pentru că hormonii încep să se producă de-abia după 20 de minute. Este un moment în care hormonizezi corpul și corpul devine din ce în ce mai plin de hormoni. Dacă tu vrei sau nu să închei în mod clasic, e povestea ta. Dacă nu, pur și simplu, practicând gen orbita microcosmică, ridicarea orgasmică, ridicarea marea ascensiune și multe altele, energia asta sexuală poate hrăni sistemul nervos. Reține, primul lucru pe care tu îl vindeci când tu aduni energie sexuală este sistemul nervos și crește nivelul, complexitatea de gândire. Când un om se adună un pic pe fundul vasului și deja vrea să scape, să se elibereze de pacostea aia mică, practic, sistemul nervos se va degrada. Apar degenerări nervoase, probleme de Parkinson, probleme de Alzheimer, probleme de degenerare nervoasă în care la 40 de ani nu mai știi unde ești, nu mai știi ce faci, nu mai ai coordonare, nu mai ai creativitate. De unde vin toate acestea? Din această sexualitate internă, hrănirea internă a corpului. Și aici sunt mai multe căi. Este calea în care tu începi o relație la 20 de ani, la 18 ani și mergi cu acea relație. Dar încă de atunci trebuie să te gândești cum să dezvolți și calea internă. Pentru că nu o să fii mereu agățat, aoleu, și ce fac? Pentru că din cauza asta foarte mulți ajung la probleme. Când eram la facultatea de psihologie, la psihosexologie, aveam o profesoară extraordinar de bună care își făcuse un doctorat în Olanda. Oricum trebuia să fii capabil ca să faci lucrul ăsta încă din perioada lui Ceaușescu, pentru că preda pentru anumite instituții, făcuse lucrul ăsta. Și ce crezi că a spus? A spus că masturbația apare prioritar în cupluri. Pentru noi a fost șoc. Pentru că noi veneam într-o perioadă în care era un obicei prin care te abortai. În perioada respectivă era rușine să vorbești sau să faci așa ceva. Era ceva adevăr, anume că aduce boală. De ce? Pentru că slăbește sistemul nervos. Pur și simplu mintea devine slabă. Ca să poți să ai verticalitate, să ai integritate, să ai capacitatea de a decide simțul critic, ai nevoie ca această energie sexuală să urce puternic pe coloană și să hrănească creierul. În medicina chineză se zice așa, izvorul spermei este la nivelul piciorului, la nivelul tălpii, pentru că acolo începe primul proces energoinformațional care creează energia sexuală. Când ea ajunge deja între picioare, acolo se transformă și apare energia vitală. Deci picioare puternice, sexualitate puternică, da. Și urcă pe coloana vertebrală care se numește marea de spermă. Și ajunge în creier care se numește oceanul de spermă. Și când apare seceta, când nu mai vine, nu mai irigă, nu mai urcă energia asta, ce se întâmplă cu coloana, ce se întâmplă cu oasele, ce se întâmplă cu tendoanele? Tendoanele au un canal foarte fin prin interior, prin care circulă un lichid foarte special numit Jing Shui, apa vieții. Și când tu exersești tehnici de forță, contraforță, tehnici de Tai Chi, de Qigong, tu faci ca acest lichid să poată să-și păstreze flexibilitatea la toate nivelele.
Alex, flexibilitatea fizică reflectă flexibilitatea tuturor vaselor de sânge. Dacă noi nu mai avem flexibilitate, îmbătrânim. Deci, capacitatea de a transforma energia sexuală în energie vindecătoare presupune o serie de practici, o serie de masaje, o serie de respirații, o serie de ghidări mentale ale energiei și a hrăni glandele și a hrăni creierul și de aici să hrănești sufletul, corpul mental și corpul spiritual. Eu știu că în emisiunea asta oamenii se așteptau ce poziții facem, de câte ori, cum combinăm, ce afrodisiace luăm, dacă e bine la 12 noaptea. Apropo, poți să faci sex de 10 ori pe zi. Nu e nicio problemă. Dacă faci noaptea între 11 și 1, e o problemă foarte mare. Pentru că atunci când faci în perioada aceea, își drenezi toate resursele, toate rezervele foarte ușor. Și ajungi la 30-40 de ani ca un pendul. Adrian, vreau să vorbim un pic despre funcția fiziologică a organelor sexuale, care după un timp, datorită faptului că iarăși nu avem o educație pusă la suprafață și nici nu o căutăm pe parcursul vieții, că noi credem că ea funcționează așa cum funcționează și sângele până în ultima clipă, dar din păcate vedem după o vârstă că fiecare dintre noi începe mai mult sau mai puțin să aibă lipsă de potență. Și bărbații, evident că și femeile. Cum ar putea să prevină ca aceste organe sexuale să fie apte să funcționeze pentru o vârstă mult, mult mai înaintată? Am să demitizez un mit, ca să zic așa, pentru că mulți oameni vin la mine și spun că am fost la doctor și doctorul mi-a zis că pentru că nu mă regulez de 4-5 ori pe zi, am probleme cu sânii, cu ovarele, cu capul, cu coloana, cu orice. Vine și tânărul, mohican, și îmi spune că am fost la doamna doctor și mi-a zis pentru că nu schimb femeile 3-4 pe săptămână, am o problemă că stagnează sângele și că mă îmbolnăvesc și m-am îmbolnăvit de prostată și alte probleme din cauza asta. Doamne, Doamne! Este o prostie mare. Și mai vine și o pereche și îmi spune, doamna doctor a spus că dacă nu avem fantasme sexuale, ne îmbolnăvim. Fals, fals, fals. La mine vin toate categoriile de oameni. Și domnițe de consumație, care au 10-15 bărbați pe zi, și bărbați care sunt gigoloși, trebuie să aibă 3-4-5 acte pe zi, și bagă stimulente, hormoni, injectări și așa mai departe. Și amândouă categoriile au exact aceleași boli pe care le au și ceilalți care nu au activitate sexuală decât normală sau au activitate sexuală redusă. Deci, dacă nici ăștia nu fac sex, apoi cine să facă? Deci, este un mit care se tot bagă în față pentru a invalida oamenii, pentru a-i aduce în faza de a-și pierde controlul și echilibrul, legătura lor cu Dumnezeu. Asta e o problemă. Deci, mitul ăsta trebuie să dispară din mintea oamenilor. Noi începem cu sexualitatea internă, apoi trecem într-o perioadă de sexualitate externă, apoi internă, externă, apoi internă. Și noi trebuie să înțelegem clar lucrul ăsta. Acum vii și îmi spui, cum să facem să rămânem apți? Simplu. Există o serie de tehnici, o serie de exerciții care, mai trebuie să mai demitizăm o prostie, bărbații vin foarte frustrați că nu sunt dotați sexual.
Dar mă aduc aminte este acum de profesorul Hârțovescu la anatomie când a spus, dragilor, bărbații ăștia sunt neinstruiți, needucați și muncesc acolo unde nu trebuie. Și ce vrea să spună el? Că 95% din inervarea aparatului sexual feminin este la intrare și primii 2 centimetri. Maxim primii 2 inci, poftim. Maxim, prin absurd. Varianta anatomică. Și mai există ceva foarte, foarte mic, undeva în spate, numit epicentru. 1 la 1000, la 1500 de femei are acest epicentru activ. Adică nu contează. Ei se repet ca buldogii în adâncuri și se pierd pe drum. Ei nu înțeleg că această cetate de jad trebuie insistat la porțile ei și în intrarea ei până să intri în cetate. Din cauza asta, mulți prinți au cuvântul și n-au cuvinte. Sau pierd spițul până ajung la vorbitor. Adică ejaculare precoce. Și să mă întreb, bun, ejacularea precoce cum e percepută în lumea asta orientală, cu care a avut de-a face de o viață? Păi, când ei au auzit definiția occidentală la ejacularea precoce, că actul sexual, dacă durează mai puțin de 2 minute, se consideră ejaculare precoce, au și râs. Și au spus că nu are niciun sens povestea asta. Ejacularea precoce este ori de câte ori bărbatul termină înaintea femeii. Asta e definiția lor. Punct. Și dacă definiția este a lor, este o definiție de mii de ani. Wow! S-a fost așa, ca un fel de paradigmă care a apărut. Deci, chestia asta cu dotarea bărbatului poate să fie dotat. Dacă nu are flacără în el, atunci degeaba. E mecanică pură. Bunica mea spunea că femeile trebuie să aibă grijă de ele. Pentru că nu au decât 3 șanse în viață ca să-și facă o familie. Ori mai greu, mult mai greu. Bine ar fi să reușești din prima, dar nu întotdeauna se întâmplă așa. Poate din a doua, poate din a treia, dar în orice caz, aceste 3 șanse sunt un pas mare. Și spunea despre băieți, spunea fetelor, nu cumva să vă încurcați cu cei care și-au aruncat de unii singuri flacăra vieții pe uliță. Pentru că nu o să se aprindă nimic în voi și copiii și viața voastră va fi dificilă. Când am tot călătorit în Asia, Siberia, Extremul Orient, peste tot pe unde am fost, am auzit această poveste. Flacăra vieții. O are un copil, o are un flăcău, poate să înceapă viața intimă cu partenerul de sex opus, această flacără va lumina, va da drumul la viață. Dar cumva nu ajunge să înceapă viața intimă cu un partener de sex opus. Și ajunge la autosatisfacere, la alte probleme, atunci această flacără se duce. Și atunci apar probleme în cuplu. Pentru că nu dezvoltă acel câmp electromagnetic pe care l-am povestit la început, acel miez feromagnetic și acea bobină. Nu se aprinde becul. Și după un timp ajung la tribunal și zic neînțelegere de caracter. Bun, și dacă s-a întâmplat lucrul ăsta, ce poți să faci? Trebuie să te reîmputernicești. Frumos ai spus, printr-o alimentație corectă, printr-un stil de viață corect, printr-o practică corectă. Mi-a plăcut de tine la o emisiune, ai vorbit de faptul că oamenii, femeile, trebuie să aibă o energie sexy care să degaze, să îl aibă pe vinul încoace. Da,
Dar această energie sexy vine din energia sexuală. Această atracție la un bărbat, la o femeie, vine din energia sexuală care se află în interior. Și cum o manageriază energia asta sexuală? Pentru că dacă conștiința este apăsată, are multe pe conștiință, flacăra asta pâlpâie, nu luminează. Dragul meu, te rog. Deci, ca un bărbat să-și păstreze capacitatea, el trebuie să înțeleagă că energia sexuală nu este condiționată de mărimea membrului, ci de mărimea ouălor. La o femeie la fel. Ouăle, ovarele, respectiv testiculele la bărbați, fiind mai dezvoltate, ele produc mai mult lichid, mai mult hormon, mai mult câmp electromagnetic. Și am să spun ceva interesant, pentru că ai fost în Africa, în Addis Abeba, în Etiopia, încă mai sunt mănăstiri unde creștine. Iisus Hristos și o mulțime de sfinți ai deșertului sunt reprezentați cu partea de jos, aceste ouă ale vieții, foarte dezvoltate. Adică o putere care susține sufletul într-o efervescență extraordinară. Când eram mic, am călătorit după Solomonar și am întâlnit unul în zona Târgu Mureș. Și am întrebat, unde este rădăcina sufletului? Cine susține puterea sufletului? Omul acela avea vreo 80-85 de ani. S-a întors la mine și a zis, dar de ce mă întreb? Pentru că vreau să știu. Boasele. Ouăle, testiculele. Ouăle. Ai grijă de ele, păstrează-le, adică nu degeaba natura le-a pus acolo unde există multă mișcare. Există o serie de practici care mențin câmpul electromagnetic al zonei la un nivel ideal. Nu se poate întâmpla treaba asta numai în actul sexual. În actul sexual se întâmplă multe alte lucruri, dar ai nevoie să înțelegi că întâlnirea cu partenerul este ca o întâlnire, nu te spun, într-un campionat mondial. Tu trebuie să te pregătești și singur. Să-ți pregătești mintea, să-ți pregătești musculatura, să-ți pregătești emoțiile, să-ți pregătești mușchii, să-ți pregătești absolut toate acele canale care pot prelua acest aflux de energie și de hormoni care apare în acel act. La femei la fel. Eram în anul 4 la medicină și la anatomopatologie am făcut practica la Fundeni. Acolo am putut să văd, între multe alte organe, și organe sexuale. Măicuțe, călugări, oameni ai străzii și oameni normali. Și am observat că dacă un om nu înțelege că sexualitatea începe în creier și apoi coboară în inimă și apoi coboară în jos, are o problemă. Dă-mi voie să traduc. Dacă tu pui lacăt jos, dar inima oftează și creierul fantasmează, te îmbolnăvești. Ori încep de sus, ori nu mai încep. De aceea, în epistola lui Pavel către Corinteni, undeva spune acolo, zice, este bine să ai o familie, să ai o nevastă, să ai un om. Dar e și mai bine să poți să fii cu Dumnezeu. Dar nu pentru toată lumea, pentru cei ce pot. Deci omul a spus acolo clar, dacă nu poți, menține această relație în familie. Dacă poți, fii cu Dumnezeu. Dacă poți, fii și cu Dumnezeu și cu familia. Trebuie să vezi ce poate corpul tău.
Pentru că dacă tu nu poți, ai 50 de ani și ești, cum să spun, bulversat de câte boli ai, și mai vrei să faci sex ca la 20, e foarte ușor. În Uh, facultate, am făcut facultatea târziu, pe la 40 de ani, medicina, și în facultate au murit vreo 3-4 colegi care aveau 20 de ani, de la Viagra. Au luat tot felul de stimulante, tot felul de nebunii, tot felul de afrodisiace. E, Păi puf, a făcut inima și asta e. azi beau Deci, energizante, e același lucru. exact, o mulțime de lucruri și dacă, e ca și cum bagi cherosen la o benzină, la un motor pe motorină, la o mașină pe motorină, bagi cherosen. Ai făcut praf motorul ăla, l-ai făcut pulbere. Deci ceea ce vreau să spun este că, unu, trebuie să vezi cum ești tu. Dacă mintea ta e tot timpul după sex, atunci găsește-ți o relație, caută să o cultivi, caută să fii în relația aia și dacă ți-ai găsit relația, nu fii tot timpul, cum apare momentul, repede să dai afară. Nu. Organizează-ți timpul. Cea mai bună mâncare o mănânci când mănânci la o oră fixă. Așa zice corpul. Așa zice biologia. La fel și sexul. Unii spun, vai, ce aberant, cum să fac așa ceva? Din nefericire sau din fericire, asta este biologia, astea sunt regulile ei. Deci, natura yin și yang, în evoluția umanității, ne arată clar, prin cele 64 de transformări ale trigramelor, cum evoluează sexualitatea. Unii, dacă ar fi după ei, s-ar opri așa numai la foc, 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 li, trigrama li. Dar nu e așa. Noi și în relație, deci, într-un cuplu, nu ai numai sex. Trebuie să ai și creier, trebuie să ai și inimă. De aceea spun, prin intermediul tău, prin intermediul acestei invitații, energia sexuală este cea mai sfântă dintre energiile din corpul uman. Zice în Biblie, zice așa, adevărul, calea și viața. Și zice că cine îl va zigni pe tatăl, îi se va ierta. Pe fiul, îi se va ierta. Dar cine va zigni Duhul, nu îi se va ierta. De ce una din condițiile de practică ale Duhului Sfânt este energia sexuală, este castitatea? Oare de ce? Că mulți zic, vai, preoția, n-au nicio treabă cu sexul, greșit. Ăia fac sex mult mai mult decât pot să facă oamenii ăștia în lumea laică. Pentru că ăia internalizează toate aceste procese prin rugăciune, prin tot felul de practici pentru a obține acea iluminare, pentru a obține acea maturizare umană. Acum aș vrea să răspund la niște întrebări pe care le-am primit eu. Și anume, ce să fac cu un tânăr care este cotropit de droguri, de sex, de promiscuitate? Roagă-te ca mamă, prin puterea laptelui și sângelui, ai puterea asupra Duhului lui. Și prin rugăciune, prin a spune că binecuvântezi divinul din inima, din mintea, din inima și pântecul, adică ouăle lui sau ei, ai puterea de a goni acele entități care îl folosesc pentru a extrage energii foarte prețioase despre care nu mi-este permis să vorbesc acum. Dar ai puterea ca mamă și tatăl are puterea. Dar ca să ai puterea asta trebuie să te rogi. Mama are cea mai mare putere pentru că mama a construit corpul fizic și tata a construit celelalte corpuri. Mama este cea care face partea de hardware și tatăl este cel care face partea de software. Știi că sunt tradiții care spun clar, de exemplu, evrei. Evreii au o cultură extraordinară. Au o gândire, au o tradiție. Ei recunosc doar
neamul lor care vine pe linie maternă. Da. Și știu multe lucruri despre asta. Noi nu visăm. Sunt oameni foarte deștepți. De aceea noi trebuie să ne deschidem simțurile și extrasimțurile pentru a putea să existăm în viitor. Alte întrebări. Vreau să mergem și vreau să încheiem cu acest subiect care este unul foarte, foarte larg, dar aș vrea să te rog să-l condensăm. De puterea intenției sau de motivația pentru care ne dorim să intrăm într-un act sexual, care este ceea ce ne stimulează mai exact și cum ar trebui să folosim acest moment, aceste momente unice care cumva toată lumea le caută. Unii devin avocați, alții devin politicieni, alții devin funcții foarte înalte ca să aibă acces la această energie. Și nu-și dau seama, ci își dau seama doar după o vârstă foarte înaintată că de asta au făcut-o. Deci vreau să punem... Alex, acum parcă ai fi Berlusconi. Numai el vorbea așa, știi? Da. Deci, hai vreau să punem accentul pe intenția pentru care e util. De ce un bărbat caută o femeie? De ce o femeie caută un bărbat? Scopurile sunt diferite. În general sunt oameni care sunt presați de hormoni. E ca o foame. Când ajung la faza aia în care nu mai știu ce să fac cu energia aia, trebuie cumva să scape de ea. Și atunci se combină oricum, oricând, oriunde, chiar nu contează. Noi spunem că acești bărbați sunt oameni care nu au auzit nimic despre sexualitate. Ei cred că dacă au utilajul, ăsta merge de la sine. Nu e așa. Îți trebuie școală. În orice utilaj ai avea, mașină, îți trebuie școală de șofer. Orice calculator, trebuie să știi. Orice aparat ai avea, trebuie instruire, trebuie manual cu instrucțiuni de folosire. Deci, prima categorie, ajung în situații sexuale din cauza foamei interne, pentru că au stat până atunci și au răbdat ca niște câini. Se combină, este prost și pomă de la cap. Și asta e problema lor. Când nu mai au presiune acolo, uită și se iau cu altele, dorm și asta e. A doua categorie este o categorie care înțelege că sexualitatea implică nu numai parte fizică, ci parte sufletească. Este foarte important. Noțiunea de iubire nu înseamnă, dacă nu mă iubești, înseamnă că nu vei face ce spun eu. Nu. A iubi o persoană înseamnă a o accepta, a spăsa de ea și a pune la îndemână tot ceea ce are nevoie acea persoană ca să se dezvolte, nu ca să stea cu coada în apă. Și asta e important. A iubi nu înseamnă a folosi acest evantai, acest miraj al iubirii ca să-i folosești pe ceilalți. Vai, nu te mai iubești dacă nu-mi cumperi haine de blană. Dacă nu-mi cumperi Lamborghini, să știi că nu ne mai vedem. Înseamnă că nu mă iubești. Asta e sandaj. N-are nicio treabă cu iubirea. Deci iubirea înseamnă să spește de omul respectiv și să accepti, să-i dai timp, să-i dai libertate să facă ceea ce are nevoie, să se dezvolte. Nu înseamnă a-l folosi. Nu înseamnă a-l folosi, înseamnă ai dat libertate? Da, ai dat și bani, ai dat și timp, ai dat și libertate, ai dat atenție, ai dat informații, ai dat tot ceea ce are nevoie ca să poată să-și dezvolte prin munca personală, propria persoană. Asta înseamnă iubire. Și iubirea este un interes, spunea Valeriu Popa. Adică iubirea este o forță care face să meargă mai departe viața. Deci, există a treia categorie de oameni. A treia categorie de oameni se gândesc așa. Eu cu gena nu stau bine. Am gena slabă, am multe probleme, vin din niște părinți bolnăvicioși, eu sunt cu multe probleme, am multe găuri. Cumva sunt de acord
să încep să am grijă de mine, sunt de acord să încep să mă vindec, sunt de acord să încep să muncesc, să lucrez și să atrag o persoană care nu are atâtea găuri. Să atrag o persoană cu care se pot face un copil sănătos. Și cunosc foarte mulți oameni, tata lui Eliade, tata lui Mircea Eliade. El era militar. Dar la vârsta de 30 și ceva de ani și-a dat seama că deja a atins un apogeu și că nu mai poate mai departe. Și a zis, băi, eu trebuie să mă însor, trebuie să fac copii, să fie sănătoși, să pot să muncesc pentru familie, să o întrețin și să pot să fac ca cel care se naște să fie cu o genă superioară mie. Și a venit cu o ofertă și s-a căsătorit cu o fată mai tânără decât el, cu 16 ani sau 17 ani. Și mai mare decât el. Păi ar fi trebuit să muncească, cum să spun, ar fi fost zi lumină numai muncă pentru ca să creeze un câmp să se vindece el și un câmp să vindece și pe cei din jur și partenerul de viață. Cine spune că copiii trebuie făcuți până în 40 de ani, știe ce știe. Se pot face și mai târziu, dar înseamnă muncă. Dacă îi faci prea devreme, iar e o problemă. De ce? Pentru că nu s-a maturizat energia sexuală, n-a umplut și nu a dezvoltat acea complexitate. Vorbești despre complexitate, da. Dar după 40 de ani complexitatea cedează, începe să scadă. Deci va să zic asta, da. Deci, a treia categorie, gândește. Cum sunt eu? Femeile gândesc. Femeile gândesc să asigure o dezvoltare bună a copilului. O femeie deșteaptă nu se uită, în primul rând, la pantalonii lui. Nu! Se uită, băi, e deștept, are creier, sau îi se învârte ochii așa după orice. Nu. E deștept, da. Are sufletul bun, se poartă frumos, e bun cu mine. Ce înseamnă a avea suflet bun? Suflet bun înseamnă te-ai urcat în tren cu persoana respectivă, mergi până la capăt. Nu începi să-i faci cani, du-te la muncă, ia, dă tot salariul încoace, ia, uite, ia aici 3 fifirici de cheltuială, hai, muncește, stai cu cârpa de praf în geantă, ia, doamna scuturici. Nu. Nu poți să-i faci canile astea. Deci asta înseamnă să speșe. Să speșe. Deci, este foarte important. Este un DVD, sunt 3 DVD-uri, Alex, 3 DVD-uri la carteaspirituală.ro, care sunt 9 ore de aur. Despre ce? DVD se numește Omul și înjumătățirea. Cum să creezi un cadru cuantic ca să poți să-ți atragi jumătatea, sau cum poți să vindeci, să vindeci o relație ca să poți să ai copii buni, sănătoși. Nivelul 2 este legat de lucruri de evitat într-o relație intimă. Nu te învață nimeni nu te învață asta, nici doctori, nici psihologi, nici popii. Pentru că ori nu știu, ori nu consideră că este important. În nivelul 3 se numește sexualitate. Aceste 3 DVD-uri sunt de aur. Dacă doar le studiezi, doar le vezi, deja ești departe. Deci iată că îți spun un mod prin care oamenii aceștia care ne ascultă pot să acceseze aceste informații de câte ori vor ei. carteaspirituală.ro. Am notat și am scris. 3 DVD-uri, 9, 12, 20. Primul e 20, al doilea e 9, al treilea e 12. Astea sunt numerele.
Acum, hai să vedem. Altă întrebare. Vreau să te mai întreb, având în vedere că foarte multă lume a făcut diferite greșeli în trecut, au luat foarte multe medicamente, au făcut foarte multe operații sau au avut un fel de apropiere cu lumea medicală alopată în continuu și corpul lor nu mai este la fel de puternic, la fel de apt, la fel de energic, chiar dacă interesul sau intenția sau voința lor spirituală este de a se reconecta prin trup și suflet cu cineva, nu mai pot, nu mai au instrumentele fiziologice. Ce ar Ai fi de făcut? voință, n-ai putință. Exact. Ce ar fi de făcut în această poziție? Ale unor oameni care au luat efectiv pumnul de lucru, medicamente. primul lucru, am vorbit în emisiunea de aseară, a fost o emisiune aseară 50 plus, adică viața după 50 de ani. La 6 TV. Să-i facem lui La doamna 6 Olga TV Croitoru. e deja pe YouTube, puteți Da. să urmăriți emisiunea extraordinar. Primul lucru, trebuie să începi să spui sănătatea cardiacă la punct. Adică să-ți cureți vasele de sânge, să-ți curăți sângele, să îți reîmputernicești și să-ți recalibrezi inima, capacitatea ventriculară a inimii, cât sânge ejectează ventriculul. Ventriculul stâng, ventriculul drept. Al doilea lucru, trebuie să spui la punct motorul, adică sistemul digestiv. Al treilea lucru, trebuie să spui la punct sistemul hormonal. Nu vreau să mă repet, dar o să punctez. Sunt 3 căi. Calea Qigong este extraordinar, pentru că ți aduce rezultate pentru o eternitate. Dar rezultatele nu vin așa imediat în 20 de minute, nu. Cere o lună, 2, 3. Medicina energoinformațională este ca și cum ai avea informatori în teritoriu. Vezi unde sunt punctele slabe și acționezi acolo. Nu mai dai la întâmplare cu pliciul, că poate odată o să omor musca. 3. Și cea mai la îndemână calea PC Power, tehnologia PC Power. Începi să folosești antrenamentul vagal. Ridicarea tonusului vagal este esențial în viața sexuală. Pentru că un tonus vagal crescut înseamnă oxid nitric crescut. Înseamnă pentru un bărbat erecție puternică, spermatogeneză bună, pentru o femeie înseamnă un flux hormonal normal, fără dureri la menstruație, fără probleme, fără complicații. Și cum pot oamenii accesa Apropo, PC Power? m-ai întrebat ceva interesant. Ai zis, care sunt cauzele care afectează organele sexuale? Ovarele, stânii, testiculele, prostata, uterul. Prima cauză sunt lactatele. Există experimentul China, Studiul China. o carte extraordinară, unde spune că în zonele respective nu se consumă lactate și nu există problemele acestea. Foarte interesant. Acum revin înapoi. Deci, când o femeie are multă imaginație vis-a-vis de dorințe sexuale și așa mai departe, ea trebuie să fie departe de lactate. Și să fie atentă cu ouăle, mai puțin cu grâu, porumbul, orezul și mai puțin cu zahăr. Am o emisiune foarte tare cu Daniel Roxin despre influența zahărului în viața sexuală. Merită văzut fără nicio problemă. Pentru că în momentul când e zahăr, testosteronul s-a dus dramatic în jos. Merită ascultat. Deci, revin acum că ai întrebat ceva. Ce înseamnă tehnologia ta PC Power? Are 3 nivele de dezvoltare. Nivelul de folosire, de utilizare, adică pentru oameni casnici. Pentru cei care vor doar să rezolve problemele de sănătate. Și anume, dacă intrați pe pagina mea de internet, de web, fitforlife.shop.ro, acolo veți găsi pur și simplu aparatură, și anume, aparatură care dezvoltă foarte mult tonusul vagal. Ce înseamnă asta? Că antrenezi inima, îți pui la punct multe probleme cardiace,
își pui la punct multe probleme digestive, își pui la punct multe probleme hormonale. E ușor de folosit. Adică aveți filmulețe acolo, aveți tot ce vă trebuie. Dacă noi vorbim de voință, că mulți se plâng, dar n-am voință, dom'le, n-am voință. Tiroida este centrul voinței. Iar acolo aveți un aparat extraordinar. PC activator celular. Adică antrenamentul endocrin, tiroidian și antrenamentul celular. Devii, cum să spun, vultur. Adică îndrăznești, faci, poți. Și când ai putere, vine multă putere când lucrezi cu aparatul ăla, trebuie creier. Pentru că la bărbați, cum apare un pic de putere, de esență pe fundul vasului, nu mai stau în papuci. Sunt deja ca niște elicoptere. Vor să scape de povestea aia. Și ei spun, vai, eu vreau să practic, să ajung Avatar, Maharishi, Shaolin. Nu e așa. Trebuie să deschizi niște căi prin care să conduci acea energie. Toată lumea are pușeul ăsta, pulsurile astea de energie. Dar dacă n-ai conductă, sare oala aia în aer. Ce să faci? Și atunci ai nevoie să folosești black box. Black box, pentru că noi avem la nivelul sistemului limbic amigdala. Când ea e la putere și ție ți-a crescut energia sexuală, ea zice, păi du-o afară. Pentru că ea nu te vrea deștept. Ea te vrea obedient. Deci inamicul este chiar în mine. Da. Dar dacă tu lucrezi cu black box și preiei energia din amigdala și o duci în lobii frontali, dintr-o dată ea începe să-și vadă locul. Păi frate, stai puțin că eu sunt un slujitor al stăpânului. Eu nu mai pot să fiu stăpânul. Că l-am ajutat eu când era el obosit, ca și pilotul automat de la avion, știi? Se duce pilotul la toaletă, mănâncă, mai trage un pui de somn, George, pilotul automat, îi ține locul. Dar nu ăla trebuie să fie șeful. Deci, când noi decongestionăm aceste amigdale, atunci noi putem să ne urcăm din nou pe scăpăm. Asta e. Cred că s-a întrerupt, Adrian, puțin la tine, că a înghețat imaginea, dar cred că revine, poate este un mic delay. Până când revine Adrian aici în live, vreau să vă arăt acum, da, te vedem, te auzim, perfect. Ești aici? Deci, dragi prieteni, vreau să vă arăt și faptul că Adrian o să aibă o conferință foarte interesantă pe 15 noiembrie la Sala Dales. Nu are capacitatea de a conduce energia. Și atunci tu trebuie să-l înveți ceva simplu. Omule, relaxează-te. Lucrează cu Pisivagus, lucrează cu Black Box, lucrează cu Whisper. Relaxează-te. Pentru că relaxarea este primul pas în sexualitate. Un bărbat bun e un bărbat relaxat. La fel și femeia. Relaxarea este primul pas în sănătate. Relaxarea este primul pas în spiritualitate. Primul pas. Dacă nu știi să te relaxezi, rămâi acolo blocat la un loc cu ceilalți. Am înțeles asta. Deci, dacă am utilaj și am manual de folosire și am și energie, trebuie să am și creier. Că dacă nu m-am dus, e ca un balon de la umflat și se dă drumul în zbor. Bună treabă! Ia să vedem. Ce întrebări m-a apărut? Dragul meu, știu că la tine seriile sunt foarte importante și uneori faci excepții că te culci mai târziu, dar eu țin foarte mult la tine și vreau să te culci mai devreme. Nu vreau să te țin mult. Așa că în încheiere vreau să las aici faptul că la Sala Dales pe 15 noiembrie
Exact aici unde vedeți pe ecran și Hei, Alex, linkul, ai rămas cumva. în linkul pe care l-am lăsat pe YouTube, puteți să vă mai înscrieți, mai sunt 26 de locuri disponibile și vă puteți înscrie. De asemenea, pe canalul lui Adrian Cranta de YouTube, care îl vedeți acum pe ecran, puteți să găsiți niște videouri extraordinare. Așa e. De asemenea, și la shorturi, cât și la videouri lungi, puteți să vedeți treburi foarte, foarte folositoare. Adrian, ca o concluzie, pentru că vreau să ajungem să concluzionăm ceea ce am vorbit, că au fost lucruri uimitoare în această seară puse și spuse și destăinuite de către tine. Care ar fi o esență de maxim 3 minute la ceea ce ar putea să facă oamenii între 40 și 120, cât și cei care vor să prevină din timp încât să fie funcționali și cu forța vitală ridicată în această viață? Pentru cei care nu pot să prindă tot în aceste 3 minute, mai sunt câteva locuri la sala Dales, la o conferință pe care o voi avea pe 15 noiembrie, de la ora 19. Și acolo voi vorbi despre epigenetică, despre modul cum ne schimbăm destinul și cum energia sexuală este folosită pentru a lucra cu această inginerie a ADN-ului și a RN-ului. Pentru cei care sunt la început, pur și simplu, începeți să vă ordonați viața și gândiți-vă efectiv ce vreți de la energia sexuală. O să vă dau câteva răspunsuri și vedeți unde vă regăsiți. Energia sexuală, sexualitatea, pentru mine este un loc de refugiu în care fug ori de câte ori responsabilitatea mă apasă. Poate fi băutura, poate fi sexul, pot fi drogurile, poate fi citesc o carte, mă pierd în ea, mă abandonez în ea. Pentru alții, sexualitatea poate fi un mod de hrănire fizic, sufletesc, spiritual. Pentru alții, sexualitatea poate fi un mod de întregire a familiei. Pentru alții, sexualitatea poate fi un mod de garantare a mântuirii. Deci, primul pas pe care trebuie să-l faci este ce vrei de la sex. Al doilea, trebuie să-ți asumi responsabilitatea acestei energii sexuale. Pentru că pe măsură ce vei începe să reglezi acest motor, energia sexuală va deveni puternică. Dacă nu ți asumi această putere, ți-a mințit. Al treilea pas. Al treilea pas înseamnă că trebuie să începi să te informezi privind partea sexuală. Aici aveți, exact cum spunea prietenul nostru Alex, aveți foarte multe materiale video pe canalul meu de YouTube și pe YouTube în general. Dacă dați Adrian Cranta, veți găsi despre sexualitate foarte multe lucruri. Următorul pas, trebuie efectiv să înțelegeți că sexualitatea începe cu practica individuală, ajunge la practica de cuplu și după care se reîntoarce înapoi spre practica individuală în relația ta cu forța cosmică, cu Dumnezeu. Și ultimul lucru, foarte important, trebuie să înțelegi că e perfect normal ca între 20 și 30 de ani să fii efectiv implicat masiv în sexualitatea fizică. E perfect normal să adaugi între 20 și 30 de ani partea sufletească. Între 30 și 40 de ani partea mentală și după 50 de ani partea spirituală, spiritul. Modul cum, pentru că energia sexuală este energia cea mai directă care hrănește spiritul. Dacă înțelegi aceste aspecte, te uiți la corpul tău, în ce situație este, te uiți la vârsta din buletin, te uiți la vârsta biologică, deja poți să încerci să-ți organizezi această dimensiune a energiei sexuale. Pentru că ea înseamnă multă creativitate, înseamnă o bogăție, un tezaur despre care n-am apucat să spun mai nimic decât așa un pic lumini și umbre. Dragul meu, mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne-ai destăinuit și prin faptul că știu, am verificat din foarte multe surse veridicitatea învățăturilor tale
și am văzut rezultate atât la ceea ce tu ai făcut pentru tine, cât și pentru oamenii din jur și pentru asta eu te felicit. Și îți mulțumesc foarte mult că îți faci timp și energie să muncești atât de mult pentru oamenii pe care tu îi ai în jur și așa cum și Cartea Sfântă ne învață că să ne iubim aproapele ca pe noi înșine, tu pentru noi, pentru foarte mulți dintre noi ești un exemplu viu și să fii binecuvântat pentru această putere pe care tu ai primit-o și o mare responsabilitate pentru ființele umane de lângă tine să o primească și mai ales pentru tine să o dai. Așa că, cu mâna pe inimă, îți mulțumim foarte mult, Adrian Cranta, pentru tot ceea ce faci. Îți mulțumesc foarte mult, îți mulțumesc tuturor celor care ne ascultă și am simțit așa un gând. Ce facem dacă nu o să prindem acele ultime bilete la sala Dales? Ce vom face? Nu disperați. Mai este o întâlnire în decembrie, pe 4, la sala Dales. Va fi practic aceeași denumire, același subiect, dar va fi firul roșu va rămâne același, dar aplicațiile și explicațiile vor fi diferite. Așa că relaxați-vă. Dacă sunteți hotărâți să ne vedem acolo, pur și simplu intrați pe saladales.ro, cumpărați-vă biletele și deja ne întâlnim acolo. Dacă nu puteți, nu se întâmplă nicio problemă. Curând o să se afișeze și cealaltă întâlnire, în 4 decembrie, și ne putem vedea atunci. Da, pentru oamenii care caută cu adevărat, ambele întâlniri sunt esențiale. Eu nu pot să vorbesc de 2 ori la fel, deși subiectul este același, firul roșu rămâne același, dar aplicațiile și explicațiile vor fi diferite. La fel cum orice întâlnire a mea cu tine, Alex, deși am avut de multe ori subiecte comune, aplicațiile și punctele de vedere au fost diferite. Ai o capacitate rară de a pune niște întrebări efectiv esențiale care să ajută omul. Cred că ești mai mult ziarist decât ceea ce faci acum. Ziarist în adevăratul sens al cuvântului. Eu am făcut 1 an de jurnalism și unul din profesori spunea că ai puterea asta dacă te urci în tren până la Ploiești și ai deja 50 de noutăți cu care cobori din tren. Mi se pare extraordinar. Da. Mulțumesc mult pentru această ocazie și tot ceea ce v-am spus având mintea și sufletul către Dumnezeu. Pentru că ne vom întâlni odată și odată acolo. O seară frumoasă. Ce frumos ai închis. Mulțumim foarte mult, Adrian Cranta, mulțumim foarte mult, prieteni. Au fost foarte multe întrebări și o să mai răspundem și în comentarii la ele. Adrian, mulțumim foarte mult, la revedere, prieteni. Mulțumesc. Doamne ajută. Doamne ajută. Gata.